Salutare toată lumea, bine ați venit la Cătălin joacă Happy Wheel. Acesta este primul episod, sper să-mi dați like și subscribe. Și să începem așa. Wow, câte ceasuri. Unde naiba m-a trecut? Stai un pic. Cred că am văzut ceva cu liana aia. Oh. Oare, nu mergeți noapte pe ea? Ok. Nu se mișcă. Așa, hai să urcăm asta. Oh, aici e pe timpul dinozaur. Oh, shit. Unde naiba sunt? Vai, bumă. Ce mai mașinărie mi-e și asta? Ei! Bum! Salut! Na, deci numai asta? Thanks for your blah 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 blah. Oh, vezi că e sus, mă! Oh, shit! Oh my god! Vai, arăt toate! Bum! Cred că nu sunt... Bine că nu sunt în locul lui. Bum! Stați un pic că am văzut ceva. Ok. Oh, da, era o peșteră. Nice. E oasă de dinozaur. Sper că aici nu este niciun dinozaur, că mă omoară. Eu cred că e. Uite. Sus. De ce nu mă lasă? Na, ce-am mai făcut? Am înțeles. Sus. Na. Hai, urcă-te! Ce mai fac? Haide, mă! Hai, Doamne! Gata, știu. Cred că este să merg pe jos. Trezere! Du-te, bă! Că fac de restart. Că mă enervează ăla. Posibil, hai să ce mai? Mori cineva? Bun, cred că aici se va termina primul episod, deci sper să-mi dați multe like-uri și subscribe. Bye, bye!